Datoriile sunt un subiect sensibil pentru oricare dintre noi. Din păcate, instabilitatea financiară specifică perioade a dus la nenumărate situații în care oamenii ajung în imposibilitatea de a achita un împrumut. De aceea e bine să fie cunoscute aspecte care țin de subiectul executării silite. Sunt două situații în care banca poate să scoată la licitație unele imobile. Este vorba de situația când cel care a luat un împrumut a girat cu un imobil și nu și-a plătit creditul și nici nu a încheiat cu banca un alt acord, o reșalonare sau o altă înțelegere cu banca în vederea achitării creditului și atunci banca poate să scoată la vânzare imobilul ipotecat. Să există situația în care, având un imobil ipotecat, cel care a luat împrumutul, conștient fiind că nu poate să achite creditul, a procedat și a uzat de procedura dării în plată, adică în contul creanței, banca să își înscrie dreptul de proprietate asupra imobilului, practic să preia acel imobil ipotecat. În prima situație, dacă se vinde la licitație imobilul, cu prioritate banca își va încasa suma restantă la credit și cheltuielile de executare, iar dacă există o diferență, adică imobilul are o valoare mai mare și vânzarea se face la o valoare mai mare decât datoriile proprietarului, atunci proprietarul va primi diferența după vânzare. În cazul dării în plată, indiferent de suma la care se va vinde imobilul, datoria va fi ștearsă. Dacă în prima situație există posibilitatea ca vânzarea să se facă la o sumă mai mică decât datoria la bancă, omul va rămâne, proprietarul va rămâne atât fără imobil, cât și cu datoria în continuare rămasă, rezultată din diferența dintre creditul existent, datoria existentă și valoarea încasată. Indiferent de situații, procedura de licitație, deci practic vânzarea imobilelor de către unitățile bancare sau de către un executor judecătoresc, este aceeași. În prima fază se va evalua imobilul de către un evaluator autorizat, se va stabili valoarea de piață reală. Licitația de obicei începe cu această valoare stabilită în raportul de evaluare. Dacă nimeni nu se prezintă la licitație și nu oferă prețul de pornire, după 30 de zile se va relua licitația la un preț mai mic. Prima scădere de preț este cu 25%, deci se va porni licitația de la 75% din valoarea imobilului. Dacă nici de această dată nu există un cumpărător care să își exprime intenția de cumpărare și să o și finalizeze, se va ține din nou într-o altă etapă, se vor face publicațiile de rigoare în general în ziarele de răspândire locală și națională și la momentul stabilirii date se va porni licitația de la o valoare de 50% din prețul inițial. Dacă nici această dată imobilul nu este adjudecat, în următoarea etapă imobilul se va vinde la cel mai mare preț oferit. Oferta se poate face fie deschis, fie în plic, în funcție de modalitatea stabilită de către unitatea bancară sau executorul judecătoresc și cel care va oferi suma cea mai mare, acela va deveni proprietar. Există posibilitatea ca în această etapă sau în oricare alta să existe doi sau mai mulți ofertanți care sunt dispuși să cumpere imobilul și atunci de obicei se trece la o licitație deschisă. Ce este diferit la achiziția unui imobil prin cumpărare directă de la proprietar sau prin licitație este faptul că în general licitațiile au loc la sediul băncii care scoate la vânzare imobilul sau la sediul executorului judecătoresc. Că cei care participă la licitație pot să achiziționeze un bun, după cum spun unii, ca la loz în plic, pentru că ai o descriere pe hârtie a imobilului cu înscriere în cartea funciară și cu date de carte funciară privind suprafața
ci locul în care se află imobilul, însă despre starea tehnică sau, dacă e vorba de teren, despre efectiv modul în care se prezintă în natură acel teren, nu prea poți să ai cunoștință. La momentul publicării anunțului pentru licitație, aceste date le regăsești în anunț. Câteodată poți să mergi și să vezi imobilul. Dacă este un teren, probabil că accesul este mai ușor dacă nu e împrejmuit cu un gard care să nu-ți permită vederea. Dacă e vorba de o casă sau un apartament, poți să găsești niște proprietari sau chiriași sau persoane care folosesc imobilul și care să-ți permită să intri în el. Dar de cele mai multe ori nu ai acces în imobil legal, nici nu se poate cere permisiunea de a intra și a vedea imobilul. El, fiind vândut la licitație, se va vinde doar în starea în care se află cu datele de carte funciară și de identificare cu adresă. După adjudecare se poate intra și vedea efectiv imobilul. Atunci când un imobil se cumpără la licitație, el va fi adjudecat și în baza actului de adjudecare în cartea funciară se va face înscrierea fără sarcini. Riscul fiind al vânzătorului, dar tot așa doar pentru viciile ascunse. Și de cele mai multe ori intrarea în folosință se face la o dată ulterioară, pentru că în foarte multe situații imobilele sunt ocupate de terțe persoane, fie foști proprietari, fie chiriași sau alți locatori. Ca să te prezinți la licitație, trebuie să plătești un preț de 10% din valoarea imobilului la pasul acela de licitație și în termen de 30 de zile de la adjudecare să depui în cont și diferența de bani. În caz contrar, licitația va fi anulată, va fi desemnat câștigător și adjudecatar total al licitației, cel care își îndeplinește și condițiile de plată. Abia după aceea se face înscrierea în cartea funciară și după ce devii proprietar de carte funciară, poți să intri de drept în imobil. În cazul unei locuințe care este ocupată de alte persoane care nu permit intrarea în casă, accesul nu se va putea face prin violență, ci va trebui cel care a devenit proprietar prin cumpărare să se adreseze instanței de judecată, iar instanța să-l oblige pe cel care folosește imobilul să-l preda cumpărătorului